Bună ziua și bine v-am regăsit! Astăzi avem un nou invitat în seria noastră de podcasturi Future University. Alături de noi îl avem pe domnul Alexandru Ion, specialist în securitatea informației în IT. Alexandru Ion, expert în cybersecurity, și-a dezvoltat reputația atât prin experiența practică în companii internaționale pe poziții de securitate informațiilor, cât și ca autor de cărți de specialitate. Cu un doctorat în științe politice și teza sa în securitate cibernetică și drepturile cetățenilor în mediul virtual, Alexandru este o voce distinctă în domeniu. În ultimii ani gestionează elemente avansate de managementul riscurilor de securitate informațională pentru regiunea Europei. Pe lângă competențele sale în GDPR și Big Data, Alexandru a adus contribuții semnificative în cercetare. Publicarea unor cărți și articole, precum și obținerea unui doctorat și altor calificări în domeniul științelor politice, îl plasează într-o poziție de autoritate academică. Abilitățile sale analitice și de cercetare sunt evidențiate și mai mult prin activitatea sa postdoctorală la Universitatea din București.